cum v-am mai spus-o și rândul trecut, eu sunt o fire cu natură pe totul și cu totul pierdut. Nu știu să scriu decât să vorbesc decât cu pixul. Așa de ce am de spus față de dumneavoastră în cuvinte foarte puține, bine am așternut aici acolo. O citesc și după o să vedeți dumneavoastră în final ce vă servesc. Onorat auditor, vă este cunoscut că la toate botezurile de carte nouă, ultimul cuvânt îl rostește mereu autorul lucrăturii, în cazul nostru, cartea care ne-a adunat în această celebră mansardă Baiulescu. Așadar, vă rog să-mi ascultați scurtătura orală pe care, din pricini de bătrânețe, o citesc, întrucât, cum știți, nu mă am de fel cu oratoria și bâlbâielile bătrânești irită auditorul. După tradiție, sunt obligat înainte de toate să elogiez generosul gest al domnilor voastre de a fi prezenți în număr atât de mare la această modestă sărbătoare a cărții, într-un februarie năbădăios, când creștinul de regulă se uicendește la căldurica caloriferului, dacă bineînțeles gazul a ieșit din obișnuitele fâsâieri de iarnă. Înainte de toate mă văd dator virtualmente să adresez distinșilor vorbitori care au rostit cuvinte frumoase despre lucrare și implicit despre truda autorului ei. Cum spuneam și la alte prilejuri similare, poate că nici acum nu merit chiar toate superlativele rostite, dar eu am convingerea că ele nu au fost elogii de circunstanță, ci au plecat din curate sentimente de respect față de o muncă aspră, cu condeiul întinsă pe mai mult de o jumătate de secol sau de viață. Și această trudă o simt la fiecare pas al bătrâneții. Îi mulțumesc de la inimă domnului Ion Popescu, topolog, rozator multilateral înzestrat, pentru prefața la volum. V-am descifrat, domnule Popescu, toate sensurile aprecierilor, din care iată că învăț câte ceva și acum la anii selectuții. Acele sentimente de recunoștință nutresc și față de artistul încărcat de har Gabriel Stan, editorul ultimelor mele 3 volume, cât și pentru admirabila copertă și pentru ilustrarea textului cu desene inspirate. Eu continui să consider pe Gabriel Stan un fel de mecena de Brașov și cred că nu sunt exagerat în apreciere. Adresez mulțumiri și distinsului domn Florea Dudiță, maestru al aforismelor, fiindcă domnia sa a fost și rămâne un statornic cititor și critic al lucrărilor mele înmănunchiată în cele 10 volume, că mai am 2 volume care nu sunt haure. Cât despre prozatorul inspirat Eduard Fuidan, e edificator a vă aminti că sub patronajul domniei sale mi-au apărut în anii post-decembriști cele aproape 1000 de hapuri ardelene în mult regretata gazetă de Transilvania. Acest amănunt este cu neputință de uitat. Am vrut să spun câteva cuvinte și despre poetul Daniel Drăgan, care a vrut să vină, dar e foarte bună. Îi mulțumesc și lui domnul Popa, că eu nu l-am putut găsi și n-am fost, nici nu m-am gândit că o să veniți la această. Vreau să spun că Ion Popa este nașul tuturor foiletoanelor mele post-decembriste. Pe toate le-a citit, pe toate le-am ușit nou. Îți mulțumesc, Nea Popa. Dragi invitați, doresc în final să ies din șabloanele lansărilor anterioare,
adică să apelez la ceva inedit, care să rămână în amintirea dumneavoastră. Și m-a ajutat în această tentativă un prieten de demult. Se află printre noi, dar nu dorește publicitate. În urmă cu o lună m-a întrebat dacă în volumul 8 am inclus un foileton de pe vremuri botezat Parodie la altă maladie, apărut cu mulți ani în urmă. I-am spus că lipsește din volum această piesă. M-am dus apoi și am căutat în colecțiile mele de gazete și reviste și am dat de făcătură. Și întrucât la anii mei mulți nu mai am siguranța că voi izvodi încă o lansare de carte unde să vâr și străvechea parodie, cu voia dumneavoastră am să dau citire acestei modeste lucrări rămasă uitate între gazete îngălbenite de vreme. La data apariției 1 ianuarie 1995 eram mai tânăr cu 17 ani, adică eram un bătrânel în devenire, acum sunt un moșnac jet-beget pe cale de repaus. Țin minte că domnul Huidan mi-a notat și mi-a remarcat atunci unele valențe parodistice. Am păstrat de la maestru Topârceanu doar metrica. Încolo, conținut, formă, îmi aparține. Vă rog să o ascultați. Și cu asta o să termin. Va să fie parodie la altă maladie. De mult, când omenirea era cutremurată de o maladie oarbă, de un bacil purtată, poetul venerabil, părinte al parodiei, al schițelor ușoare și al pirin planinei, baladelor celebre, când vesele, când triste, migdalelor amare, note umoriste, ținută într-o sală cu ales auditor, un expozeu patetic rămas nemuritor. Atunci și acolo pare minunea s-a evit, cum nici Hercot, faimosul, nu ar fi bănuit. Sub lovituri de rime s-au stins într-un cotlon bacilii mizerabili sub formă de baston. Și ca microbii morții să nu învieze iar și apoi să se comporte din nou în stil barbar, în Parlamentul Vremii s-a dat aspru ucaz ce dăinuiește încă și în sfânta zi de azi. De atunci, în largul țării, s-a prohibit tutunul. Nu-i fir de nicotină să dai, să tragi cu tunul. Cât despre udătură, s-a zis cu ea pe veci, buticuri și dughene sunt toate seci. Puștanii nu pisează la bar podele în draci și stau cu mința acasă alături de babaci. Pipițele nocturne nu scapă sub boscheți să-și vateme fetia în punse de scaieți. În parcuri, pe trotuare, sărutui amendat, de n-ai în scopul ăsta un știp cu sublimat. Pe străzi și în piețe nu vezi un colp de leac, nici muscărai pe vară la struguri și dovleac. Tot nespălatul șatrei se spală cu temei, nu cu săpun de rufe, ci cu savon camei. Și în mediul ăsta darnic, curat și sănătos, nu va putea să învie bacilul ofticos. Așa că ne cuprinde obșteați cu bucurie. Nu mai pierim niciunul de groaznica tizie. Cum însă omenirea e plină de păcate, ne pedepsește cerul cu boli și mai spurcate. Nu le amintesc aici, ați auzit de ele, de anul nou nu-i bine să scrii despre belele. Și totuși cu tristețe doresc a vă descrie în stiguirea mare o cruntă maladie, pe lângă care ciuma bubonică e un fleac, iar sida cea modernă un punsătură de apă. Căci cele două molimi fac rărituri modeste când dau cu coasa morții prin lanuri fără veste. Deci iată-ne la Roma, cetatea triumfală ce-a găzduit mai anul ședința mondială în care o cohortă de somități din lume la boala cea mai crudă aveau să-i dea un nume. După dezbateri ample,
în ultima clipită, s-a săvârșit botezul. Îi spune coruptită. O molimă sinistră, bolișniță murdară, din care colț de lume picaș pe beata țară. Eu nu-l caut a spune cinstit, că n-am habar, deși s-aude adesea, ne vine din fanar. Alții susțin din contră, bacilul virulent l-am importat pe gratis din bunul Occident. Dar ce contează oare o bârșea terestră? Ne interesează boala și cum se manifestă și dacă se întrevede la orizont un leac. Cu voia dumneavoastră am să vă fac pe plac. O iau metodic, cazon, un piculeț scolastic, să fiu inteligibil și suficient de plastic. Întâi și întâi de toate, bacilul coruptita atacă deopotrivă și vulgul și elita. Nu ține cont de funcții, detalii și de ranguri, preferă atât calicul cât și pe distinsul grangul. E drept, microbul în cauză în preferință are, o spun cu mare jenă, o gâlmă cât mai mare, căci de la ea așteaptă la lovituri măiastre care în limbajul nostru găsim, că sunt dezastre. Aici de simt eu bine, voi zăbovi mai mult, căci călimara e plină de ofuri și tumult. Unde se instalează agentul patogen, cel infestat cu virus nu e lacrimogen. Nu-l doare nicio zonă, așa e coruptita. Nu dă nici junghiuri, spasme, pe cum ar da o tita. Ba un curant celebru. Identitatea îmi scapă, nu știu, o fi bacilul cu ăsta, cu Dursa. Așa. Ba un curant celebru, identitatea îmi scapă, susține că bolnavii de sănătate crapă, decât că respectivii se umflă la trup și la avere, parcă îndopați ar fi cu frișcă și cu miere. Și atunci cititorul zice, de ce? De ce adică această coruptită e atâta de cumplită? Fiindcă efectul bolii în jur că se propagă și bogăția țării o roade ca o plagă. E un amănunt notoriu că boala coruptita se întreține zilnic cu jaful și cu mita, primește în dar cu sete, duiuni de comisioane, e moartă după șpagă și șpersuri și plocoane, după afaceri bombă și învârteri mănoase de tipuri cronosiste, de genuri caritoase, având deviză, ea nu disprețuiește nici frauda, nici ciupeala, având deviză foarte urgent căpătuială. Dar ar mai fi și alte manopere murdare în contul coruptitei să le bifăm ca tare, evaziuni fiscale și lucrături veroase, privatizări suspecte, cu acte dubioase din care potentații să scoată la foloase, iar voi, pălmașii țării, să trageți la ponoase. M-ați întrebat de leacul în contra coruptitei? Răspund pe loc, laconic, căci nu rezist estetic. Medicamentul există, se dă, dar selectiv și în cazuri complicate mereu intempestiv. Luați-l de o pildă pe găinarul Laie, de la coteț îl umflă și îl bagă la pârnaie. Că-i prăpădit borfașul și-a furat puțin, de ce să-l lase slobod, să dea iama în găini? Dar ea să-mi ziceți mie, văzutați în ăsta legat în cătușele la zduc, fi un barosan? Văzutați vreo persoană cu influență mare, prins cu o cababană vârâtă la răcoare? Și doar făcură jale, prăpăd în largul zării, spărturi adânci și negre în visteria țării, și doar ne sărăcirăm din jaful dumnealor și nu le dăm bineți acum la vorbitor, la Bornea. Căci a ajuns o fală să dai în coruptită și o cară mare strădania cinstită. Închei dar parodia, așa, condescendent, cu câteva sepușe
trimise în Parlament. Mereu simt amețeală când urc atât de sus, dar sunt votant stimabil, am drept, măcar l-a spus. Din câte țin eu minte, nu sufăr de uitită, s-a discutat și acolo angro de coruptită. S-a disecat problema o noapte și o ziua și s-a bătut la apa, cioară înhărbuita piuă. Concluzia, învăluită în taină și mister, există coruptita, corupții nicăieri. Și s-au clasat dosare borsoase, o întreagă stivă să hiberneze în pace pe rafturi în arhivă, să afle peste veacuri nepoții, strănepoții, ce ocrotiri înalte avură mafioții. Sfârșesc începutul în ton mai optimist, să nu las cititorul posac, ofuz și trist. Nu ne mai curmă viața bastonul ofticos, ne omoară coruptita cu parul noduros. Și acum vă rog să trecem la punctul cel mai așteptat de pe ordinea de zi a tuturor întâlnirilor de felul acesta. Haideți să ciocnim câte un pahar, două. Un porumbel să ieși din gură. Nu uitați să ne mai facem.